Opa, mamă, ce Gata, mișto. Aha, gata. Am apăsat. Hai să vedem care pică. Stay down e Haidor, Oh, ăla stay down. sigur. Băi, trebuie să ne ascundem. Vai de mine. Bă, Denis, stai cu mine. Maxim 2 într-un loc, Vreau Maxim cu 2 Denis, într-un vreau loc. cu Denis, Mă duc Denis, în Denis, Sedo. Denis. Ai. Maxim 2 într-un loc. Bă, dar eu n-am cu cine. Că A. sunt 7, eu rămân Hai, singur. vreau ca. Mergem unde e cel mai sigur. Bă, are murim? Bă, 10 secunde n-am timp! Bă, nu merg. Mă gătim King, sorry. Aha, gata. Nu știu unde merg acum. Nici eu. Oh. Mult Nu succes să mă găsesc. Aha, hai că da. Mult Mai succes. bag o fisă. Ia hai, ia vină cu Gata, aici. Unde? Cred că ne poate vedea numele. Nu-i corect. Vine după mine. Ah, da chiar, bă. Ia, dar uite. Nu! Mă uit pe F5 Hai, dacă vine. uite, ia uite pe Stai să-i dau. cu mine. Îl păcărește să-i dau pe Denis. Îl păcărește să-i dau. L-a fentat, i-a făcut schemă. Stai, că până acum nu-i vedem. Mă uit cu F5, Îl vezi, zic îl dacă vezi, îl vine. vezi? Ai Îl văzut? vezi de acolo, îl vezi numele. Unde-i? Aoleu, bă, vedeți că un hit trebuie să vă dea și Jos. vă transformați în seeker. Ah, clar. Nu se vede, nu? Bă, Numele, nu se vede din care. Vină că urcă. nu! Ce Wow. Aha, oleu, uite cum îl Aoleu, păcălește bă, pe ăla. vine după mine, Bun. vine după mine. E belea mare, Nu, aici stai, aici, nu, e prea riscant. e belea Aici mare. E belea mare. Nu te mișca, Eu, zice. cine era din copac, mă? Nu mișc. Bă, lăsați-mă! Vă rog. Îi dau. M-am sunat apoi. Bă, Kingsor! Mai lăsat singur. Uite, Da. uite în față, Kingsor! Kingsor, uite în față, repede! Repede, Zefir, înapoi! Sunt. M-a găsit. Bă, m-a găsit Ce mă ăsta, găsit? azi mor. Nu! Eu eram în spatele tău, dar am fugit. Bă, mai era unul pe aici care râga. Nu! Aaaa! Nu mă, frate, că Încearcă el pe acolo, dar nu observă. A încercat de vreo 20 de ori. Tot încearcă. A încercat de vreo 20 de ori, omul meu. De 20 de ore a urcat aici. nu cred, frate. În loc să caute alt loc. Bă, m-a prins în asta, în capcan. Eu nu pot să cred. Hai că... Deci nu-i zi, Bă, nu, eu încep să spamez așa random click-ul, nu mă mai... Să mai așa. Ce prost! Pierde timpul așa, adică nu o Bă, să te n-are găsească. cum, n-are cum! Vine asta, vine asta. Prost. Jos, mă, jos era în carry. Că oricum nu mai ai timp. Nu cred, deci nu pot să cred, nu, Nu mai ai nu pot timp, să cred. oricum jos. Nu pot să cred, nu pot să Mă vede. Nu m-a văzut. Nu. Bă, doar Doar un... unul, mă. Hai, asta sperie. Dați ready. Gata. Băi, n-ai cum. Nu-i Hai, corect, n-am bă, eu E nu prea găsesc pe mișto nimeni. harta asta. Da, altul. Haide. Ia să vedem Hai pe să vedem unde. unde mergem. Vedem cu unde ești. Aici. Ia vină. Hai în partea aia, hai. Pe aici. Ah, dar nu-i Hai, nu-i bă, bun, nu iau. ok. Nu te cred. Nu te cred ce am găsit. Mamă. Aici mai să venim și noi, da. Salut. Hai, stăm toți, n-avem ce face. Hai, ne prinde pe toți. Nu ne prinde. Mamă, tu vezi? Zefir, vină jos. Vino la mine, că am mai găsit o chestie.
Da, e și jos. Sedu? Mamă! Succes, ajungeți aici, băieți. Ce trebuie pe ăla? Închide. Ne vedem, Nu nu merge. vedem. Ce faci, mă, aici? Stați cu și. Nu mai știu ei pe unde. Se dă, vezi acolo, se dă. Ce? Ah, lol, hai. Ah, dracilor! Vino ca dracule! Nu, bă, stai Jesus! Ah, ce mă? Ah, Bă, trebuie să știe unde sunt deja, bă. E corect. ce-a găsit pe fraier? No, e Bă, imposibil. corect, ca să știa unde sunt. Nu știm ce dracu să fac. E imposibil să vă găsesc, da. Pentru că ți-am zis eu hintul ăla, că dacă stăteam Hai acolo... că da, hai că n-am Cum mers. ies de aici? Pe unde ies de aici? Am mers eu, Da, da. în zona asta. Pierdut buletin, nu mai știu de unde vin, nu mai știu cine sunt sau de când sunt pe pământ. Doar un lucru rețin, că semăn cu tine și poți să-mi dai buletinul tău, că nu se prinde